Salut și bine v-am regăsit la primul episod din episod vorbim astăzi. Ok. Venim așa. Să vedem câte goluri. Reușim să dăm un episod azi. Skip. Play now. Să vedem cine jucăm. Haideți să vedem. Gata, stop. Stop. 1v1. Jucam pe 50 de lei și... zic că cea mai bună variantă ar fi asta. A zis? Soaia. Mergi Alina Cenșurul. Ia uite. Banane, ceapă roșie, ceapă albă din nou și mandana să ușa prin putea să care să ușa. Acum am plecat la 6 jumate. Nu mi-a dat jumătate până la 7. Și doamna a văzut? Ia să Alina. Hai să vreau să facă și un centru el. Gol! What? Eu iau o ceapă și o lămâie la săptămână. Nu trebuia să... Hai ca să simt soaia, cură. Hai ca să simt soaia, cură. Da, vine. Egalitate! Ce gol spectaculos! Asta a fost un gol spectaculos. Și i-am blocat, cred că. Ok. Și pac! Holy moly! Deștepți! Ce gol superb! Level up! Bine! Ia să vedem! Deschidem pack! Vrei să deschidem un pack? Deschidem un pack. Dacă vrei să deschidem un pack în episodul de azi, știți ce trebuie să faceți? No. South Africa, Brasilia. Vreau să ne luăm un pack. Uite, un pack din ăsta. Dacă nu, ne luăm un pack. Și o să închidem acest video. Ne luăm un pack. Ia, deschidem pack-ul. Ia ce ne dă. Wow, câte din astea. Wow. Și cam atât a fost episodul acesta. Hai, pa, ne vedem în episodul următor.